Am muncit toată viața mea de la 9 ani. Am fost cea mai mare negustoreasă, cea mai norocoasă. Ia zi, mă, ce vindeai? Tot ce cădea în mână. Ce cădea? Țigări, cafele, nesuri, parfumuri. Acum câți ani? Acum Și pește când 50 vindeai? de ani. Și pește când vindeai pește N-am te duceai la putut, ușă la oameni, cu nu? cuvântul meu, dar Nu? Pe așa știu. Nu am putut așa ceva în viața mea. Nu am putut serios. Am înțeles. Era mai tare ca Popovaci. Și tactul Vancică era șmecher? Era ce mai șmecher, ce mai mare șmenar, aducea paturi de bani pe viața mea și pe copiii mei. Ce aducea? Paturi de bani. Da? Tată, de unde ai venit cu atâți bani? Tati, Uitați-mă, la fel ca mine vorbește. curăț sobe de teracotă la poliție și ia uite câți bani de lui tăticul tău. Și eu ziceam la școală, ce meserie au părinții tăi? Mămica mea e casnică și tatăl meu e sobar. Te mințea tataia. Mă mințea. Ia zi, și tata ce făcea? Era cel mai mare șmenar să moară mămica ta. Când tatăl meu era șmenar, nu știa lumea să meargă pe stradă. Dar câți ani de pușcărie a făcut mamă tataia? 36 de ani, dar n-a furat tatăl meu în viața lui. El s-a dus la pușcărie că a bătut poliție. Când bea odată la un an, dar restul nu. Și câți ani a făcut? 36 de ani de pușcărie. Auziți, oameni buni, tata e Vancică, Vancică e tata lui. Alu Lica, alu Dănuș și alu Mutu. Ai înțeles? Și auziți câți ani de pușcărie a făcut? 6 de ani. 36 de ani, Și a bă. zis, zic, tăticule, nu mai fă pușcărie, de mor, ne-am mărit și noi. Tati, eu fac pușcărie într-un picior. Auzi, ce e cel mai perfect semen cu ea. 50, câți ani? 55, 56? Eu? 60. 61, da. 61 are mama, nici nu știu dacă asta ar mai pleca în delegație, de unde să știu.